Dragi prieteni, bine v-am regăsit și Hristos a înviat. Suntem live din nou și mă bucur să ne revedem. Stați să mă conving că suntem într-adevăr live, totul este ok și sper să ne auzim, să ne vedem bine. Dacă este cineva acum în direct cu mine, puteți să-mi trimiteți un feedback să știu că totul este în regulă. Așadar, iată că ne revedem din nou, au trecut sărbătorile și pentru cei care nu mă cunoașteți și mă vedeți pentru prima dată, permiteți-mi să mă prezint. Numele meu este Tatiana Tofan, sunt doctor biolog și ajut doamnele care sunt nemulțumite de locul de muncă, se simt frustrate și umilite, neapreciate, să-și redescopere visurile și să-și găsească un alt scop și o misiune lor într-o altă carieră, care le împlinește și le răsplătește financiar semnificativ, păstrându-și în același timp sănătatea pe toate planurile. Ei, despre sănătate astăzi vom vorbi în această întâlnire live și mai exact titlul pe care l-am anunțat este De ce avem nevoie de o detoxifiere acum după sărbători, când iată se apropie și vacanța de vară. Deci am încheiat cu sărbătorile, ne-am permis multe răsfățuri, s-au dus și Paștele, s-au dus și sărbătorile de 1 mai, și aceste mini-vacanțe pe care le-am avut și ne-am permis multe răsfățuri, ne-am permis multe mâncăruri grele și mai mult de atât, parcă s-a dus și COVID-ul și de ce am legat aici tema COVID-ului, fiindcă am auzit zilele acestea, am citit niște informații, am auzit și am și citit niște informații extrem de importante pe care o să le împărtășesc aici cu voi. Noi sperăm din tot sufletul că s-a dus de pe capul nostru această nenorocire și statisticile vorbesc despre faptul că în urma acestor 2 ani de COVID, în medie, persoanele de pe această planetă s-au îngrășat între 5 și 10 kg. Sunt cifre și mai mari, dar vorbim de cifrele medii. Și am auzit și niște cifre mult mai îngrijorătoare că Europa acum își pune mari semne de întrebare în legătură cu obezitatea ca și o boală și că anual în Europa mor aproximativ 1,2 milioane de oameni din cauza bolilor provocate de obezitate. Cifre alarmante de-a dreptul, iar din păcate noi, România, suntem cam printre țările fruntașe la acest criteriu, la acest capitol și e trist. Acum să nu ne îngrijorăm chiar tare, fiindcă întotdeauna există soluții. Cei care mă urmăriți de ceva timp știți că înainte de sărbătorile pascale eu v-am povestit povestea mea că acest COVID m-a afectat în mare parte și pe mine, poate nu atât de mare, dar oricum m-a afectat și pe mine și am adăugat câteva kilograme de care eu eram total nemulțumită și mi-am propus într-un timp cât e posibil, mai repede, dar mai repede nu se poate, fiindcă acest lucru cu slăbitul nu este o treabă de repede, este o treabă de timp. Însă mi-am propus în următoarele luni să scap de aceste kilograme care au venit pe capul meu și la pachet cu alte provocări care au fost legate strict de COVID. De aceea mă bucur tare mult că putem să spunem că în mare parte a plecat de pe capul nostru. Așadar ați urmărit poate live-urile mele în care v-am relatat în fiecare zi ce se întâmplă și cum evoluează programul meu de remodelare corporală. Am urmat acel program de detoxifiere de 9 zile care mi-a adus niște rezultate foarte bune. Deci am încheiat programul cu un minus 3,5 kg și un minus 7 cm în talie.
Acum, nu cifrele acestea sunt importante, dar știu că multe dintre voi mi-ați scris că așteptați să vedeți rezultatul. Nu cifrele acestea sunt importante rezultatele în starea mea de bine, în starea mea de sănătate, în energia pe care am căpătat-o, în forma în care sunt, somnul liniștit, vitalitatea sporită, atenția sporită, puterea de muncă și durerile articulare care au dispărut și multe alte beneficii care dau o stare de bine din toate punctele de vedere. Călătoria mea continuă, deci nu ne oprim aici, fiindcă detoxifierea este doar o etapă, nu este un program de slăbit. Detoxifierea este doar începutul programului de slăbit și detoxifierea este dedicată sau o pot face și trebuie să o facă nu doar cei care vor să slăbească, este și pentru cei grași și pentru cei slabi. Însă în urma acestui program de 9 zile am reușit să-mi învăț corpul meu să transforme grăsimea în energie. De aceea acest flux energetic este evident și semnificativ și îl simt în fiecare minut și în fiecare oră a zilei. Așadar, dacă au trecut sărbătorile, cred că acum este momentul să începem să facem și o curățenie de după sărbători, fiindcă mâncărurile grase, mâncărurile grele s-au oprit în mare parte în corpul nostru, care în celulele de grăsime în mod special, fiindcă tot ce este în plus, tot ce este foarte caloric, tot ce este nenatural, nesănătos, organismul nu-l poate metaboliza și corpul, ca să ne protejeze, le depune în celulele de grăsime, care sunt depozite și de energie, dar în același timp au rolul de a ne proteja corpul. Deci acolo este magazia unde se depozitează tot ce nu este bun în corp sau preșul sub care să ascundem noi atunci când vin musafirii. Deci iată că e timpul să facem o curățenie de primăvară, acum după sărbători, și să resetăm, să restartăm organismul așa cum natura reînvie, așa cum totul în jurul nostru vedeți că înflorește, înverzește și reînvie, așa avem nevoie și noi de acest restart al metabolismului. Fiindcă, mai ales dacă unele persoane, unele dintre voi ați ținut postul, aveți nevoie de o perioadă de timp ca organismul să înceapă să elaboreze acele enzime specifice mâncărilor de origine animală, a grăsimilor, proteinilor de origine animală, fiindcă până acum pancreasul nostru elabora doar enzime pentru descompunerea alimentelor vegetale. Acum avem nevoie de altele și până facem această tranziție, corpul depozitează tot ce nu poate descompune. Iată de ce avem nevoie acum să dăm un impuls, să dăm un imbold metabolismului, să ajutăm acest organism să treacă pe un alt sistem de lucru, să treacă la perioada de vară. Ei, pentru aceasta, programul cu care eu am reușit să obțin aceste rezultate este un program spectaculos, este un program care nu privează organismul de nutrienți, nu ne dă o stare de slăbiciune și moleșeală și așa noi suntem acum supuși acestor stări de anemie de primăvară și când organismul nu este atât de bine încă poziționat pe acest tip de alimentație și în general trecerile acestea de la iarnă spre vară, ele dau stările acestea astenice de primăvară și atunci iată că venim și noi să-l ajutăm ca el să depășească mai repede această etapă și să se încarce cu energia de care avem nevoie și să se repună pe o funcționalitate bună, să avem un metabolism accelerat și să putem scăpa de aceste kilograme, dacă e cazul kilogramelor în plus, sau pur și simplu să facem această curățenie și resetare a metabolismului. Programul nostru de detoxifiere de 9 zile este un program unic, fiindcă, repet, nu privează organismul, alimentează, hrănește organismul, dar în același timp face o curățenie definitivă și o curățenie și un restart al tuturor
organelor, sistemelor, țesuturilor din organism. Este un program elaborat de un institut internațional de nutriție și avizat de Organizația Mondială a Sănătății, de Ministerul Sănătății și utilizat în peste 160 de țări. Chiar este și programul preferat al multor vedete, al multor sportivi de performanță, sportivi olimpici. Se bazează 100% pe extracte din plante medicinale și este foarte bine echilibrat din punct de vedere nutrițional. Raport optim între proteine, carbohidrați, lipide, vitamine, minerale, oligoelemente. Despre unii dintre acești nutrienți și rolul lor în organism și în sănătatea noastră eu am vorbit în live-urile mele dinainte de sărbători. Deci în acest program avem totul foarte bine logistic organizat și pus la punct ca să avem o funcționalitate optimă. Meniul nu este restrictiv, poți mânca alimentele preferate în limita caloriilor permise și într-un anumit mod preparate. Fiindcă la pachetul acesta de 9 zile, la programul acesta, de fapt, ai la pachet alimente și suplimente de cea mai înaltă calitate, dar în plus, bonus, ai și nutriționistul tău, gratis. Deci o rețete de meniuri pe care să le pregătești în aceste zile, ai și antrenorul tău gratis, fiindcă ai un program de exerciții ușoare, exerciții fizice pe care să le faci în fiecare zi, acasă, fără să investești într-un abonament la sală. În plus ai și psihologul tău personal, tot gratis, și consilierul tău, fiindcă vei ține un jurnal care te va ajuta să-ți urmărești toate schimbările. Iar în calitate de consilier personal și de ghid, subsemnata se angajează să fie alături de tine. Este un program ușor de aplicat, nu necesită sustragerea ta din activitatea zilnică, nu-ți creează dereglări și neplăceri din punct de vedere al stării fizice, al sănătății, al comportamentului zilnic, iar rezultatele sunt de dreptul spectaculoase. Și ce vei obține în urma acestui program de detoxifiere de 9 zile? Păi vei obține o curățare a tuturor organelor și țesuturilor, o restart al metabolismului și o detoxifiere în mod profesional, așa cum v-am explicat în cele 3 etape care sunt necesare unei detoxifieri corecte profesionale în unul din live-urile anterioare. Vei obține mai multă energie, o stare de bine, mai multă vitalitate, un somn odihnitor, o disciplinare și o schimbare a stilului de viață în bine și bonus și o scădere în greutate cu câteva kilograme și de asemenea a formelor, scăderea în dimensiuni cu 7 până la 10 cm. Așadar, dacă te gândești și ești în situația și îți dorești să faci și tu o schimbare, eu sunt aici ca și un îndrumător pentru tine. Lasă-mi un mesaj sau contactează-mă în privat și vom discuta toate detaliile. Să aveți o zi fabuloasă și să aveți multă sănătate. Pe curând ne vedem în următorul live. Vă iubesc!